Salutare toată lumea și bine la un nou episod pe acest canal. În acest episod vreau să jucăm Donkey Kong Treasure Club. Data trecută nu s-a întâmplat mai nimic interesant, a fost faza cu poezia și n-a fost nimic surprinzător, dar foarte mulți mi-ați spus în comentarii că lucrul este foarte disturbing și nu ce ar putea fi disturbing, sincer, chiar nu pot să văd cum ar putea fi disturbing. Dăm aici la ultimul nostru save și hai să dăm. Mai traduc? Hai să mai traduc. Mă bucur să văd că nu ai fugit de noi. Ha ha ha. Nah, nu te îngrijora. Asta ar fi destul de ciudat pentru mine, dar măcar mă țin de cuvânt. Ei bine, sunt înapoi la clubul de literatură. Am fost ultimul care a venit, deci toată lumea deja se distra. Mulțumesc că te-ai ținut de promisiune Rino Plays. Sper că întâlnirea asta nu este prea supra-solicitată pentru tine. Să te facem să intri atât de repede în literatură când nu ești acomodat cu ea. Haide. De parcă ar merita pauze. Sori mi-a spus că nu ai vrut să intri în niciun club anul acesta. Și anul trecut la fel. Nici nu știu dacă vei aici doar ca să te distrezi sau ce. Dar dacă nu o să iei totul în serios, nu o să vezi finalul. Natsuki, ești o gură mare pentru ceva care își ține colecția de manga în club. Natsuki se blochează între cuvintele Monica și manga. Manga este literatură. Ușor înfrântă, Natsuki se duce înapoi la locul ei. Nu îngrijorați fraților? I don't know. Rinopolis face tot ce poate cât timp se distrează. Mă ajută cu munca chiar fără să ajut. De exemplu, gătitul, curățatul camerei. Cât de frumos! Sorry pentru că camera ta este atât de dezvoltată încât te distrage. Și odată chiar era să dai foc la casă. What the fuck? Ouch. Așa, deci... Voi doi sunteți prieteni foarte buni, nu-i așa? Stați așa, scuze pentru el rape? Ok. Sunt puțin geloasă. Oh, shit. Yuri nu te da pe Yandere, ok? Ok. Cum așa? Tu și Rinopolis puteți să fiți prieteni foarte buni. Sayori? Sayori, ca de obicei, nu pare să-și dea seama în situația ciudată în care m-a băgat. Oh, Yuri... Oh, da, Yuri ți-a și adus ceva azi, știi? Stai, Sayori. Eu? Nu chiar. Nu fi rușinoasă, nu-i chiar nimic. Ce este? Nu mai contează. Sayori a făcut să pară ceva mare când chiar nu este. Ce să fac? Scuze, Yuri, nu mă gândeam. Mă gândesc că depinde de mine să salvez această situație. Ei, nu-ți face griji despre asta. Înainte de toate, în primul rând nici nu mă așteptam la ceva. Deci orice gest frumos este o plăcere. O surpriză plăcută. Auci. De ce mereu la jocul ăsta lovesc microfonul? Sunt incredibil. Ok. O să mă facă fericit orice ar fi. Așa este? Da, nu-i problemă, nu o să fac cine știe ce necaz din el. Ok. Ei bine, aici. Yuri bagă mâna în ghiozdanul ei și scoate o carte. Nu vreau să te simți scos pe din afară și am luat o carte care credeam că o să-ți placă. Este una scurtă, deci ar trebui să-ți atragă atenția, chiar dacă nu citești normal. Și după, știi tu, putem să o discutăm dacă vrei. Asta e. Cum fata asta poate să fie din greșeală atât de drăuță?
Așa ales o carte care crede că o să-i placă, chiar dacă eu nu citesc mult. Yuri, mulțumesc, chiar o să citesc asta. Iau cartea cu entuziasm, fiu. E bine, poți să citești în ritmul tău. De-abia aștept să aud la ce te gândești sau ce crezi despre ea. Acum că toată lumea stă jos, mă aștept ca Monica să bage activitățile clubului cât de curând. Dar ăsta nu pare să fie cazul. Seri și Monica au o conversație bucuroasă în colț. Fața lui Yuri este deja îngropată într-o carte și nu pot să nu văd expresia intensă ca și când ar fi așteptat această șansă. În acest timp, Natsuki se joacă prin dulap. Man. Se pare că nimeni nu vrea să fie deranjat astăzi. Mă răstinez pe cea mai apropiată bancă. Wow. Nimic nou. Cum ar trebui să mă preocup cu ceva din literatură? Nu pot să înțeleg ce scrie aici, dar în fine. Bănuiesc că pot să citesc cartea pe care mi-a dat-o Yuri, dar mai simt prea obosit să citesc. Probabil că pot să dorm chiar acum. Îmi închid ochii și încep să aud conversații între Sari și Monica. Probabil o să parem foarte plictisitori comparativ cu celelalte cluburi. Ei bine, nu putem să ne dăm bătuți. Festivalul este singura noastră șansă să arătăm despre ce este literatura până la urmă. Dar problema este că ideea de club de literatură sună prea grea și intelectuală. Dar nu este chiar așa, știi? Dar avem nevoie de o cale ca să arătăm asta tuturor. Ceva ce vorbește cu mințile lor creative. Asta nu rezolvă problema. La ce te referi? Chiar dacă venim cu cea mai amuzantă idee ever, nimeni nu o să vină în primul rând. Este un event cu literatură. Deci trebuie să ne dăm seama cum să atragem oameni în primul rând, știi tu. Și după ce vin, putem să vorbim cu mințile lor creative. Ce e asta? Seria asta foarte în serios. Este foarte rar să aud că debate ceva așa. Ai o idee bună. În acest caz, crezi că mâncarea va face trocul? Ce mâncare? Ei bine, putem să... Prăjituri! Bună gândire! Natsuki ar iubi să facă asta. Ai dreptate. Natsuki face cel mai bune prăjituri. Asta funcționează perfect. Nu de asta ai sugerat tu? Lol, ci că prăjiturile vorbesc cu burta mea creativă. Puncte. Prăjituri să fie atunci. Mi-e foame. În fine, oricum trebuie să ne dăm seama de detaliile evenimentului în sine. Mă găsesc zâmbind. Până la urmă, Sari este încă persoana ei însăși. Dar acolo înăuntru este și admirația mea către ea. Nu știu cum să traduc aia. Arăt cu mine care are probleme să găsesc o motivație. Sari poate să-și pună minte și să facă chestii să vină la viață. Cred că de-aia o las să se bage în viața mea. Chiar nu pot să-mi dau seama cum ar fi să văd viața prin ochii ei. Oh, fuck.
Scuze, n-am vrut să te speri, stai că am uitat să traduc. De fapt, știi ceva, nu-mi pare rău, absolut deloc. Este vina ta că ai adormit așa. Asta nu este clubul de somn. Școala noastră are un club de somn. Stai din nou târziu, nu-i așa? Acum că ești în club, o să ai mai puțin timp pentru anime. Înțelegi? La faza asta m-am simțit. No! Oh, no! Bă, câte ore când lovezi microfonul? Să-mi spune cineva în comentarii. O trebuie să te obișnuiești. Nu spune chestia așa tot tare. Mă uit peste omorul meu ca să văd dacă Monica a auzit. Dar este adevărat. Da. Știu. Vreau mai grijă de mine să de ce cască? Asta e ce fac cel mai bine. Asta e o problemă. Dar tu te uiți, ai grijă de mine mai mult decât ai grijă de tine. Nu, dorm prea mult în fiecare zi. Nu-i așa? Nu în fiecare zi. Asta nu mă convinge prea mult. Câte zile săptămâna asta te-ai ridicat la timp? Asta e un secret. Ce trigger pare, lol. Știam eu. Haide. Măcar dăm beneficiul. Da. Nici nu pot să fac asta. Uite, Sayori, este scris peste tot peste tine. Sayori se uită în jurul ei. Cum este scris peste tot peste mine? Pe mine. Clara, ai fost grăbită azi de dimineață. Uite, părul tău nu este aranjat aici. Duc degetele prin părul lui Sayori încercând să-l îndrept. Man, ai nevoie de o perie pentru asta. Părul meu este foarte complicat să-l pui drept. Nu o să cad pentru așa ceva. Este mai mult decât părul tău? Uite. Chestia asta nu e dreaptă. Și este o urmă de pasă de dinți pe... Băi, eu încep să uit română. Pe guler, mă. Încerc să șterg pata cu degetul meu. Dar nimeni nu și-ar da seama de așa ceva. Desigur că și-ar da seama. Nimeni nu ți-ar spune despre asta pentru că n-ar vrea să te rușineze. Din fericire pentru tine, mie nu-mi pasă de așa ceva. Ei, răule. Nici măcar nu ții hanoracul, jacheta încheiată. Serios, Sayori? De ce crezi că n-ai iubit până acum? Asta e foarte răutăcios. Scuze, dar să mulțumesc mai de ce joc ăsta așa? Băi, e puțin amuzant pentru că poți să relatezi într-un fel. Încep să o închei la palton, așa. Când o să vezi cât de bine arată, o să-ți schimbi gândirea. Oh. Hehe, asta e foarte amuzant. Ce este? E bine... Mă gândeam la cât de ciudat este ca să ai un prieten care face chestiile astea. Nu spune asta.
O să mă fac să mă simt ciudat despre asta, tembelo. Este în regulă. Sunt fericită că suntem așa. Tu nu ești? Cred. Ei, ai grijă. Butonul. Nastrul ar putea să cadă. De ce este asta atât de greu de închis? Mă chinui să închid nasturile aproape de pieptul ei. Chestia asta măcar îți vine bine? Îmi venea când am cumpărat-o. Dacă ai fi închis-o mai devreme, ți-ai fi dat seama că nu-ți mai vine. La ce zâmbești? Desigur, trebuie să mă aștept la asta, bă. Nici nu o să traduc asta, da? Ăsta e cuvântul ăsta înseamnă asta. Atât o să zic. Nu spune asta tare. Oricum. Crezi mult mai bine acum, deci. Ce simte ciudat că îi văd cam așa e lui Sayori, paltonul lui Sayori încheiat. Nu știu să traduc așa ceva. Nu se merită deloc. Sayori își desface paltonul rapid. Și da. Fiu. Așa e mult mai bine. Trebuie să traduc așa. Deci dacă îl țin desfăcut, nu o să am iubit, nu? Ce fel de logică e asta? Și de ce spui asta ca și când ar fi o chestie bună? Pentru că dacă aveam un bit, atunci nu m-ar lăsa să fac chestii de genul. Și ai grijă de mine mai bine decât altcineva ar putea, în fine. De-aia îl țin neîncheiat. Ce să spui chestiile astea rușinoase? Nu am spus nimic rușinos. În fine, încearcă să te concentrezi, să te trezești mai devreme. Mai dacă te concentrezi, te duci în pat mai devreme. Bine, bine. Avem o înțelegere. Nu-i că e mai bun la a avea grijă unul de altul decât a avea grijă de noi înșine. Da, așa cred. Deci poate ar trebui să vii să mă trezești dimineața. O faci din nou, Sayori? Dar glumea de data asta. Man, e imposibil să îți dai seama cu tine. Mamă, ce m-am speriat de Monica, what the fuck? Monica dintr-o dată ne strigă. De ce nu ne împărtășim poeziile pe care le-am scris acum? Yay! Roleplays, de-abia aștept să o citesc pe ta. La fel. Eșuez a însuna entuziasmat, dar Sayori tot se bucură să îmi primească poezia. Da, ți-ai adus aminte să scrii o poezie azi noapte? Da. Relaxarea mea încitează. Nu pot să cred că am fost de acord să fac ceva atât de rușinos. Nu putem să găsesc multă inspirație pentru că n-am mai făcut așa ceva vreodată. Bine, acum că toată lumea este gata, de ce nu te duci să împărtășești cu cineva? Abia aștept! Sayori și Monica scoate entuziasmate poeziile lor. Sayori scoate o hârtie folosită dintr-un caiet. Pe de altă parte, Monica poartă poezia ei într-un caiet bine organizat. Deja pot să văd scrisul uimitor al Monicăi
de unde stau. Natsuki și Yuri fac la fel și bagă mâna în ghiozdane. Fac și eu la fel. Unde și mai poem first? Natsuki. Ok, hai să începem cu chestiile care nu-mi plac. Ei bine, în primul rând, Natsuki ne citește poezia. Nu mai contează, parcă nu ți-aș da opinia mea. Atunci care-i scopul în a ne împărtăși poeziile? Am scris asta că putem să fac chestii mult mai interesante. Pe de altă parte mi-am adus aminte că vreau să citesc poezia. Asta am avut în minte când am scris asta. Vreau să te fac să te simți destul de confortabil încât să o împărtășești pe a ta. Cum a spus Monica. Ok, Angry Loli. Bine, m-aș fi simțit mult mai confortabil dacă a ta ar fi fost mai proastă. Trebuia să-mi arăți ceva idiotic ca să pot să spun: ha, fraiere, asta nu este bună absolut deloc, lasă-mă să arăt eu literatura adevărată. Și tu ai stricat tot. Sper că te bucuri. Sper că ești fericit. Deci, în alte cuvinte, spui că ți-a plăcut. Natsuki. Ok, nu știu ce trebuie asta. Ești așa de... Tu nu înțelegi nimic, nu? Ți-am spus că nu trebuie să te duci să anunți totul ca și când ai fi foarte important. Sunt destul de sigur că n-am mai spus asta până acum. Spun asta către mine. Natsuki chiar trebuie să mă urască, nu-i așa? Nu dau seama dacă este un câștig sau o pierdere, dar că i-a plăcut poezia mea. În orice caz trebuie să-mi arăți pe ta, nu? Fine. No, înțeleg. Chiar dacă Monica o să mă facă să o arăt, chiar dacă nu fac. Sau chiar dacă nu vreau. Eagles can fly, monkeys can climb, green can live, horses can seek, Jesus can run, eagles can fly, people can try, but that's about it. A fost cea mai... Poezia a fost atât de idiotă încât m-a lăsat fără cuvinte. Deci tot cască în continuu. Ți-am spus că nu o să-ți placă. Îmi place. Fii onest. Sunt. De ce ești atât de convins că nu o să-mi placă? Ei bine, pentru că toată lumea la liceu crede că scrisul trebuie să fie sofisticat și chestii de-astea. Deci lumea nici nu mi-a scrisul în serios. Dar nu este cazul. Stai. Dar poeziile nu sunt ca oamenii să se exprime pe însăși? Mesajul din scrisul tău nu face asta mai invalid. Da, exact. Îmi place când e ușor de citit și te lovește tare. Ca în această poezie. Dacă vezi pe toată lumea în jurul tău că face chestii mărețe, începi să te dezamăgești pe tine însăși. Și m-am decis să scriu despre asta. Da, înțeleg. Dar chestia mai interesantă despre scrisul simplu este că pune mult mai multă greutate în jocul de cuvinte. De exemplu, cum am făcut o rimă la final, dar după aia am făcut să cadă simplu la final. Cu intenție.
ajută să aducă sentimentul în ultimul paragraf. Deci, ai făcut mai mult decât am putut să realizez. Asta înseamnă să fii profesionist. Mă bucur că ai învățat ceva. Îmi aș să lași ceva de la cel mai tânăr de aici. Da, cam așa. Am decis să fac puțin mișto de la ultimul comentariu. Nu-mi pasă cât de bătrânește toată lumea, dacă Natsuki se simte mândră de ea, atunci nu o să iau așa ceva de la ea. Cui să arăt? Hai lui Sayori. Oh my god. Oh wow, Rino este atât de bun. Mă iubesc. Nu mă așteptam să fiu un scriitor atât de bun, Sayori. Sigur, reacționez prea exagerat. Nu știu să scriu absolut deloc. Sincer să fiu, n-am absolut nicio idee ce fac. Ei bine, poate de asta. Pentru că n-am nicio idee ce-mi place. Doamne. Tot vine să cași mine să-mi bag o bucată în gură. Sunt sigur că opinia lui Yuri va fi mult mai constructivă decât asta. Ești sigură că nu-ți place doar pentru că am scris-o eu? Bine, cred că asta face parte din plăcerea mea. Cred că te înțeleg mult mai bine decât multă lume, înțelegi? Deci când îți citesc poezia, nu este doar o poezie. Este o poezie a Carino Plays. Și asta o face mult mai specială. E ca și când aș putea să simt sentimentele în ea. Oh my god, prea multe dulcerii. Sayori strânge hârtia în jurul pieptului ei. Ești atât de ciudată, Sayori. Hehe. Sunt doar foarte fericită că ai scris despre asta. Mă face să-mi aduc aminte că ești parte a clubului acum. Sigur nu-i faptul că stau fix în fața ta în club? Și asta. Nu sunt prea atras de ea încă, dar asta nu înseamnă că o să-mi stric promisiunea. Vezi? Este cum am spus înainte. Înăuntru nu ești chiar atât de morocănos, înțelegi? Încercând chestiuni ca altă lume, astea sunt lucruri care oamenii numai foarte buni le fac. Mulțumesc, Sayori. Nu sunt sigur că Sayori vede motivul întreg al magiei mele. Dar încă o dată, nu pot să neg faptul că motivul pentru care am intrat este că știu cât de mult îi pasă de așa ceva. Da. Și o să mă asigur că ai și o să mă asigur că te distrezi foarte mult de aici. Bine? Asta o să fie metoda mea de a-ți mulțumi. Ok, asta o să țin minte asta atunci. Yay! Acum o să citești și tu poezia mea, nu? O să faci griji și nu mă pricep. Hehe. O să vedem despre asta. Seria asta e doar o ghicitoare, dar... Seria asta este doar o întrebare, dar... Ai așteptat până dimineața să scrie asta? Nu! Poate doar puțin. Nu poți să spui poate doar puțin la o întrebare, da sau nu. Am uitat să fac azi dimineața. Mai bine asta măcar mă face să mă simt mai bine decât că sunt eu. Nu fi răutăcios.
Am făcut tot ce am putut. A, da. Nu m-am referit că este o poezie rea. A ieșit bine, dar cum să spun? Sună exact ca tine. Pe bune? Da. În special ultima linie. I made eggs and toast. Am făcut ouă și toast. Chiar dacă ai întârziat la școală? Este rău să sar peste micul dejun. Devin morocănoasă. Bine, nu cred că este motiv să ne certăm pe asta. În fine, mulțumesc că mi-ai arătat. Hehe. A fost foarte amuzant. Monica este cea mai tare. Ah, da. Dar data viitoare nu uita că o să scriu cea mai bună poezie vreodată. Eu nu cred că o să mă uit spre asta. Oh, God. Deja am filmat jumătate de oră, deci... Bun, fraților, cam atât cu acest episod. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like, subscribe și toate cele. Eu am fost Rino jucând Doki Doki Literature Club. Bye bye!